Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc înainte de toate cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi revin către voi cu o citire generală colectivă pentru a vedea ce ne mai transmite câmpul de energie sau mentalul colectiv. Este general, luați de aici doar mesajele cu care rezonați și ce nu, lăsați deoparte. În egală măsură folosiți-vă și discernământul. Este o platformă de divertisment, pentru că așa este bine să spun, și vedeți ce vă poate ajuta. În egală măsură, vă rog să înțelegeți și că noi toți suntem parte dintr-un întreg și că suntem conectați la câmpul de energie, unde cu sau fără voia noastră transmitem informații, dar și primim informații, din nou, cu sau fără voia noastră. Este important să fim conștienți de gândurile noastre în fiecare moment prezent. Să vedem așadar ce ne spune energia. M-am amuzat mai devreme pentru că, cel puțin la noi în România, cumva mascat sau poate așa am perceput eu, s-a pornit o cruciadă împotriva astrologilor și numerologilor și mă întrebam de ce oare. Mie tot una. Eu am studiat astrologia și atunci când nu era populară, studiam tarotul și când nu era în trend, când nu era așa virală povestea. Și de vor și de nu vor, aici vorbim despre o știință matematică veche din perioada Atlantidei, de unde ni se trag toate sau vin toate bune, toate rele. Totul de acolo vine, din acea epocă a civilizației noastre. Nu dețin adevărul absolut, dar sunt în căutarea adevărului. Știu doar că marea majoritatea lucrurilor pe care le știm sunt învăluite în mister, ca să nu spun o minciună. Să vedem ce ne spune energia astăzi. Miss Sunshine, numărul stelei. Avem aici și luna. Luna nouă, luna plină. Un ciclu care se poate încheia. Harta momentului de acum, când fac citirea, aveam ascendentul în Pești și, în mod evident, aveam Saturn și Neptun în vizor. Vorbim despre o energie contradictorie, o energie care trage deopotrivă și către stânga și către dreapta. Iar cheia astăzi, ca de altfel în fiecare zi, este către echilibru. Dacă vrem să vedem soarele cum răsare, îl vedem din echilibru și din calm. Adică, practic, este fix decizia noastră cum ne raportăm la rutina noastră, la oamenii din jurul nostru și la viețile noastre. Se tot vehiculează în mass media fel și fel de informații. Unele pot fi adevărate, altele pot fi false. Ideea este următoarea. Alegerea ne aparține la ce dorim să ne conectăm. Știți că există acel film, acele desene animate, nici nu știu cum să le spun, Simpsons, unde tot timpul ce apare acolo, într-o oarecare măsură, devine realitate. Nu există cineva care să creeze acel conținut și care să știe dinainte cu o acuratețe de 100% ceea ce urmează să se întâmple. Însă există potențialul, pentru că așa este creată lumea în care trăim, și potențialul atunci când apare în conștiința tuturor, când noi ne conectăm toți la unele lucruri, acelea devin realitate. Noi materializăm pentru că omul este superom și are o capacitate extraordinară, nebănuită și necunoscută de a fi co-creator, de a face lucrurile să se întâmple. Domnișoara Sunshine, o rază de soare. Vorbim despre echilibru, vedeți? Vorbim despre energia feminină care stă la baza zilei de astăzi. Vorbim despre modalitatea prin care ne găsim calea. Poate fi aici o nevoie de vindecare, să fiți atenți la provocările mici de sănătate care pot apărea. Văd niște dureri de spate, mai ales pe partea dreaptă. Atenție la acestea, pot fi în zona plămânilor, acolo poate fi înmagazinată tristețe, pe care indicat este să o eliberați, să o transformați.
Vorbim aici despre soare, despre puterea magnetică de a atrage în viețile noastre ceea ce ne dorim, dar atunci când suntem conștienți că putem, pentru că noi nu știm de ce suntem capabili. Să vedem mai departe. Cineva foarte drag sufletului vostru se conectează telepatic, poate chiar și în planul fizic cu voi. Cineva pentru care voi reprezentați un ideal sau a cărei viață în mod evident ați marcat-o. Un prieten foarte drag, iată, din nou avem o energie feminină aici, vorbim despre chakra sacrală, despre creativitate, putere, determinare, despre pasiune, despre sexualitate, poate cineva care întrunește toate aceste direcții pe care le-am enumerat. Vorbim despre un prieten drag cu care poate ați crescut împreună sau cineva care a făcut parte dintr-un cadru organizat în viața voastră, fie coleg de serviciu, fie prieten din copilărie, fie cineva din familia voastră extinsă, rudă mai îndepărtată. Vorbim aici despre numărul 11 și despre o zi, o perioadă care vine cu alegeri. Alegeri să schimbați ceva, alegeri să transformați o situație dintr-una neplăcută într-una plăcută, dar și puterea să o faceți. Atunci când vedem soarele, avem o confirmare că lucrurile se pot manifesta foarte ușor. Este aici o analiză, este o dorință interioară pe care unii dintre voi o aveți, care este legată de un atașament puternic, de o emoție. De îndată ce veți identifica emoția respectivă, veți putea manifesta ceea ce vă doriți, pentru că simt o teamă. O teamă vă împiedică să faceți un pas către ceea ce vă doriți. Aici avem dinamita, ce interesant, casa a 5-a din astrologie, care aparține leului. Entuziasm, pasiune, acțiune. Exact cum am menționat deja anterior, este și o putere fantastică care, dacă nu este conținută, poate fi distrugătoare, devastatoare. Este catalistul schimbării aici, un început care poate deveni realitate, un început care are o amploare, are o importanță, are o însemnătate deosebită în viața voastră. Este și ceva neașteptat care se poate întâmpla aici. Pe de altă parte, atunci când noi nu suntem conștienți și ne purtăm imatur, pentru că această casă a 5-a are legătură și cu copilul nostru interior, lucrurile pot veni așa deodată, cum se aprinde bățul de chibrit, dar se pot și dizolva foarte repede. Așa este energia de foc. Să fiți atenți la aceste lucruri, să fiți atenți la stări de nervozitate, să fiți atenți la impuls, la motivația din spatele intenției voastre. Pe de altă parte, este o energie a pasiunii primare, care nu are discernământ, este instinct primar, să-i spunem așa. Deci cam așa se prezintă această zi sau această perioadă în momentul în care accesați clipul. Și avem inventatorul, din nou arhetipul leului și casa a 3-a. Discuții despre ceva ce putem face. Fie cineva a inventat ceva despre voi și în această perioadă puteți să vă curățați imaginea publică, fie cineva are o părere foarte bună despre voi în acest moment și voi puteți beneficia de laude, puteți primi complimente, ceea ce este foarte bine. Pentru alții dintre voi aici este foarte important să încercați și unii dintre voi veți rezona cu desăvârșire. Să încercați. Vedeți, este o teamă, exact cum spuneam, teama de a eșua. Să faceți din nou ceva ce vă doriți sau dacă ați avut un gând care a persistat acolo, a dominat cumva conștientul vostru, încercați să vedeți unde vă duce, pentru că aveți potențialul de reușită. Pentru alții dintre voi, niște studii
care încep acum vă aduc faimă. Un curs poate, vă aduce o calificare, vă aduce o diplomă pe care o puteți folosi. Alții dintre voi veți fi foarte vizibili și este o responsabilitate uriașă atunci când ești vizibil, pentru că poți fi un model de urmat și depinde foarte mult de morală, de virtute și de valori. Și aici avem lentilele și o casă a 7-a în taur. Vorbim despre evaluarea unor opțiuni, vorbim despre perspectivă, despre analiză, dar și despre retrospectivă. Judecata, care înseamnă ceva se poate relua la un nivel mai stabil, dar și despre claritatea pe care o puteți căpăta în aceste zile, tocmai pentru a avea parte de iubire, de pasiune. Este aici, să știți, un complex, este un fel de paradox, să fiți atenți că focul arde pământul, dar în egală măsură și ce rămâne în urmă este tărâm curat, purificat, deci se poate construi. Nu reconstrui, ci construi mai degrabă. Ceva apare în atenția voastră, ceva de maximă importanță pentru voi, ceva ce vă doriți foarte mult, poate apărea astăzi în atenția voastră. Acceptare, numărul 31 și în oglindă moartea. O acceptare, o transformare, care este profund intuitivă, vedeți, are legătură cu casa a 3-a unde ne-a apărut leul, voința de a face niște lucruri, o comunicare care poate începe, se poate activa sau reactiva și vi se cere să fiți conștienți, foarte conștienți în cazul în care reluați sau inițiați comunicarea cu cineva care vă interesează, pentru că altminteri veți fi în capcana propriei voastre percepții, care poate fi subiectivă. Este o energie iubitoare astăzi aici, este o energie a pasiunii, dar așa cum am menționat, bazată pe instinct primar, pe foc, foarte mult foc. Să vedem. Relații, plan material și emoțional. Unii dintre voi aveți parte de o descoperire. Puteți face ceva măreț, extraordinar de bun. Inventa o procedură nouă. Puteți inventa ceva. Puteți începe pur și simplu ceva. Ceva care să fie de mare impact în viețile voastre. Oh, ce frumusețe! În zona relațiilor. Uite, pentru cei singuri, cineva poate apărea în viața voastră și vă curtează. Îndrăznesc să spun că este cineva care vă cunoaște. Dacă nu vă cunoaște de acum, din această linie temporală, vă cunoaște din alte vieți. Însă cred că undeva în copilărie v-ați mai întâlnit sau poate drumurile voastre s-au mai intersectat, dar nu v-ați remarcat anterior. Este cineva aici cu care puteți începe o comunicare. Este o conexiune de trib, de suflet pereche, de familiaritate. Este ceva ușor, care vine ușor, care are legătură cu iubirea, care poate intra abrupt în viața voastră și complet neașteptat și farmecul aici va fi să faceți această conexiune să rămână, nu să dispară foarte repede, pentru că, uite, are la bază emoții și sentimente frumoase. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este o energie iubitoare astăzi. Fie prin conexiunea cu ai voștri copii, dacă aveți, reușiți să vă aliniați, reușiți să vă înțelegeți mai bine, fie voi, în casa voastră, uite, este o energie care domnește a pace, este liniște și armonie. S-ar putea să fie o mică tendință de ceartă așa, dar până la urma urmei contează, fix cum am spus, cum vă veți raporta voi la ceea ce apare în relația voastră de cuplu astăzi, în aceste zile. Acel ascendent în Pești spune că sunt un fel de cameleon și că aș face bine să mă mulez pe energie, să mă adaptez, să fiu foarte adaptabil.
cu Fecioara în casa a 7-a, să nu fiți critici. Asta spune energia acum, că este un moment foarte bun să se întoarcă medalia pe partea cealaltă, să fiți foarte bine în relațiile de cuplu, pentru că aici sunt sentimente, pentru că aici cineva vă poate cere scuze, pentru că aici partenerul, partenera voastră se poate angaja în niște acțiuni diferite față de cele pe care le face în mod normal, vă poate surprinde, vă poate invita în oraș, poate să vă ofere iubire astăzi mai mult decât oricând, vă poate spune ceva ce vă încânte auzul și sufletul. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, există aici un potențial de conectare, reconectare cu cineva din trecutul vostru și vouă vi se spune atenție, uită-te la ce ai avut pentru că reproduci în proporție de 100% același lucru. Este foarte important să nu ți se stârnească gelozia, în primul rând. În al doilea rând, să nu te enervezi. Dacă vrei să vorbești cu cineva, astăzi nu este despre cine a avut dreptate și când. Este un potențial de reconectare cu o persoană din trecutul tău, dar intră în acea comunicare ca un copil, fără așteptări, fără orgoliu, fără pretenții și fără așteptări, pentru că așa poți materializa prin energie feminină un rezultat mai bun. Să vedem. Pajul de cupe, sunt declarații de iubire aici, sunt vorbe bune, sunt îmbrățișări, este iubire și este liniște în casa voastră. Cineva se îndrăgostește de voi și își dă seama. Uite, a ieșit asul de bâte și a ieșit în poziție întoarsă. Este drept că mi-am făcut ordine pe birou înainte de a începe și am mai amestecat pe aici cărțile, dar în esență energia, dacă a vrut să se afișeze așa, oferă vizibilitate și claritate. Ideea este că aveți parte de începuturi, că există o scânteie. Să folosiți vibrația înaltă a asului de bâte, nu orgoliul și nu irascibilitatea, impulsivitatea, ci pasiunea. Cineva se îndrăgostește. Dacă sunteți singuri, puteți să vă îndrăgostiți voi sau cineva se îndrăgostește de voi. Sau atenție dacă începe să vorbiți cu cineva, că este o tentă foarte erotică aici. Depinde foarte mult de cum veți interacționa cu persoana respectivă și de ce vreți să construiți de aici înainte. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, veți vedea acțiune, voință din partea partenerilor voștri, să faceți niște lucruri, poate să mergeți într-un loc unde nu ați mai fost de mult timp, poate gătește partenerul sau partenera astăzi ceva dedicat pentru voi, sau poate este o energie foarte jucăușă ca de copii așa și este bună, este plină de pasiune și de scântei, de fluturi în stomac și steluțe. Pentru cei care sunteți în perioada aceea de separare, există o pornire a cuiva către voi astăzi. Voi sunteți destinatarul acestei energii de foc. Atenție, poate ieși ceva frumos aici sau poate ieși cu scântei. 6 de cupe aduce un rege de cupe. Foarte interesant. Pentru cei care sunteți singuri, cineva se poate îndrăgosti de voi din ce în ce mai tare. Deci puteți cunoaște pe cineva ale căror sentimente pentru voi vor crește gradual și vor crește cu siguranță într-o vibrație potrivită vouă. Este o energie foarte bună, foarte bună. Avem soarele implicat astăzi aici și prin domnișoara rază de soare, dar și prin faptul că avem nodul nord la 19 grade și 19 grade ne indică arcana soarelui, optimism, voie bună. Este o mică fereastră prin care noi să ne manifestăm liberi și fără constrângeri. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, regele de cupe poate fi o conștientizare a omului de care v-ați despărțit, acum, în acest moment prezent. Mâine nu știm ce aduce, dar în acest moment prezent poate fi așa un drag de voi, mi-e așa de drag de tine, sau să simtă o chemare, să simtă o pornire, o pasiune de neoprit, de necontrolat pentru voi în acest moment și acesta este fix un moment în care să puteți lucra
să puteți să vă apropiați, să puteți să discutați. Deși pentru foarte mulți dintre voi să știți că energia vă spune că vei cunoaște pe cineva. Vei cunoaște pe cineva care îți este ție potrivit și îți poate face față energetic ție. Iar pentru cei care sunteți în cupluri, în relații deja formate, energia spune că ce dai aia primești, dar uite, sunt aici pentru tine, aici sunt pentru tine. Prin lucruri mărunte, prin gesturi mici și simple, veți simți iubirea oamenilor cu care sunteți. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fi cunoscut o a treia persoană, există și acest aspect aici implicat. S-ar putea să vă îndrăgostiți de altcineva, de cineva din trecutul vostru, de cineva care vă respectă și aveți un dubiu, aveți o provocare, nu știți ce să faceți. Avem un cavaler de spade peste asul de spade. Clar, este o zi pentru comunicare, este o zi pentru reconectare. Pentru reconectarea cu cineva drag, pentru conectarea cu cineva nou în viața voastră. Cineva cu care vorbeați înainte mult, poate apărea în viața voastră. Aici avem un 9 de cupe, cineva își dorește foarte, foarte mult, cineva te dorește foarte mult. Să știți că cineva s-a îndrăgostit de voi pentru unii dintre voi. Dacă sunteți singuri, uite o ocazie foarte bună, pe cât se poate de concretă, să întâlniți pe cineva, să discutați cu cineva, să vorbiți cu cineva. Dacă ați cunoscut pe cineva, să știți că omul respectiv are sentimente pentru voi și acele sentimente cresc și se amplifică pe măsură ce trece timpul. Pentru cei care sunteți în relații deja, noul acesta de cupe spune că te simți bine alături de partenerul tău, că partenerul tău se simte bine alături de tine și că există o zi, o perioadă foarte bună pentru ca voi doi să vă reconectați, să fiți ca niște copii, să uitați de responsabilități, de griji, de provocări și să fiți bine, să vă bucurați de viață. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, puteți cunoaște pe cineva absolut nou, care se îndrăgostește de voi și vă vrea și știe sigur că pe voi vă vrea, iar pentru alții dintre voi este posibilitatea de a vă reconecta cu 6 de cupe acolo cu cineva. Însă să aveți grijă că 9 de cupe aici cu asul de bâte ne spun te vreau acum, așa vreau eu acum. Deci să aveți un pic de grijă să nu fie o energie impulsivă și de moment totuși. Sau gânduri temporare, care evident să lase în urmă un impact major cu dinamita aici. Magicianul este o energie foarte bună în această zi. Lucrurile se mișcă către bine, către armonie. Magicianul vorbește despre cineva care are darul de a vorbi, care are puterea cuvântului, dar care s-ar putea să și manipuleze puțin situația în favoarea sa. Dacă ați cunoscut pe cineva, este cuceritor și este un om, femeie sau bărbat, care știe ce vrea și care nu se oprește doar pentru că voi îl sau o ignorați. Pentru cei care sunteți în cupluri, veți vedea că partenerii voștri astăzi, mâine, în această perioadă, vă fac pe plac. Voi știți ce să faceți cu această informație, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, există o șansă ca, într-adevăr, cineva să vă caute, să-și reamintească sau știți că mai sunt cupluri care s-au despărțit, dar asta nu înseamnă că nu se iubesc. Acum acea energie, acea vibrație a iubirii să iasă foarte puternic la suprafață și să înfrunte tot. Regrete. Da, cineva regretă. Clar, cineva regretă aici niște lucruri. Poate unii dintre voi aveți niște regrete, cineva și poate cere scuze, exact cum am spus cu acel paj de cupe. Cineva a făcut o greșeală și uite muzică, se schimbă vibrația. Este, vedeți, un om care vă poate fermeca. Să fiți atenți, da, la ce se spune. Asul de spade înseamnă comunicare, cavalerul de spade înseamnă repede. Comunicăm repede. Asul de bâte
poate manipula energia și acest 9 de cupe după bunul meu plac. Deci asta este o zi în care să fiți conștienți de voi și să verificați în detaliu, în amănunt, să vă uitați foarte atent la ceea ce se întâmplă în jurul vostru, pentru că, da, este o zi de bazmă. Dar bazmele acelea mai au și zmei și feți frumoși, dar și dragoni, balauri. Să vedeți cum le rezolvați. Mai departe, în zona materială, avem un 9 de monede, un 10 de spade și moartea. Este o zi foarte bună și în zona aceasta materială, în care să spuneți, gata, lasă că știu eu mai bine ce am de făcut. O situație se schimbă. Se schimbă, încheiați ceva aici în zona materială, vă eliberați de o povară. Nici nu vă mai pasă, vedeți? V-ați uitat către o situație, ați stat mult asupra unei situații, v-ați gândit la ceva anume și asta este o zi în care să spuneți stop, lasă că pot să mă descurc și singur. Și vă veți descurca și singuri, să vedem în ce direcție și ce anume vă atrage atenția. Avem nebunul. Lasă că pot să fac eu singur, mă descurc și fără ajutorul tău. Sau, dacă aveți nevoie, cereți ajutorul unui prieten drag, pentru că vă ajută să o luați de la început și să vedeți niște lucruri acolo unde nu puteți voi să le vedeți. Sau, dacă aveți nervi, dacă sunteți stresați la serviciu, stați liniștiți, nu știu, trageți aer în piept, faceți ceva care să vă schimbe starea, pentru că trece. Trece. 6 de monede. S-ar putea să fiți supărați, să spuneți lucrez mult, pe bani puțini, sau nu sunt recunoscute meritele mele, sau am obosit să aștept, sau casa 6, rutină. La serviciu cu ai voștri colegi, poate unii dintre ei pleacă și vă supărați și spuneți vreau și eu să merg cu tine acolo unde te duci tu, să fie o relație foarte bună de prietenie aici, să fie cineva care are nevoie de ajutorul vostru. Dar 6 de monede este în general când eu depind de altcineva. 9 de monede spune mă descurc și singur, mulțumesc pentru ajutor, nu este ceea ce am nevoie, sau uite fix astăzi îmi port singur de grijă. Și așa veți face, veți rezolva niște lucruri în zona serviciului sau în zona aceasta financiară, vă veți simți mândri. Mândri că aveți bani pentru ceea ce vă doriți, vă veți simți bine, veți avea încredere, este o zi plină de încredere. Eremitul. Da? 9 de monede cu eremitul aici înseamnă mă descurc singur. Eu găsesc o cale să rezolv tot ceea ce trebuie astăzi. Și cu o casă a 7-a în taur aici vorbim despre bani. Taurul este guvernat de Venus, care guvernează banii lichizi, stima de sine, iubirea. Mă descurc singur, am parteneri de încredere sau lucrurile trebuie să fie foarte stabile. Am încredere că absolut orice îmi iese. De ce? Pentru că sunt un magician. Și nebunul spune, ok, lasă că văd ce fac, dar cu siguranță rezolv. Este acea doză de încredere și de putere interioară pe care nimeni și nimic nu o poate opri. Avem entry level. O iau de la început. Sau mai încerc o dată. Sau lasă că rezolv eu totul de unul singur și este în regulă pentru că știu cum. Iar aici vorbim despre experiență, despre cunoaștere, despre a fi un bun profesionist, un expert în ceea ce fac. Termene. Aveți timp. Exact asta spune aici. Aveți de predat niște lucruri sau a venit timpul să vă descurcați voi singuri, să faceți voi singuri ceva și să nu mai apelați la nimeni, poate. De ce? Pentru că aveți putere, aveți talent, aveți capacitatea să faceți voi singuri ceva. Vedeți? Să începeți ceva. Dar trebuie doar să fiți un pic mai atenți, dar trebuie să aveți și încredere în voi, pentru că reușiți. Și noi achiziții. Să faceți ceva, să achiziționați ceva, să începeți o mică afacere sau să începeți un serviciu nou, dar care are beneficii, ceva mai bun ca înainte. Mă descurc singur. Mașina aceasta albă îmi arată bunăstare. Bunăstare în sensul că investesc în ceva
ce îmi întoarce investiția, nu investesc în ceva ce îmi cheltuie ulterior banii. În termenii de business, mașina se spune că ne cere bani. Nu este o achiziție care ne întoarce investiția, decât dacă o punem să facă bani pentru noi, adică mă deplasez cu ea în interes de serviciu. Altminteri este o cheltuială, nu o investiție, ceva de genul acesta. Deci asta veți face voi astăzi, veți găsi o cale prin care să nu risipiți banii, ci din contră să-i multiplicați, să vă ajungă, să vă rămână, să vină niște bani pe care nu îi așteptați în cont. Iar la nivel de plan emoțional, soarele, ce frumos, soarele și alt soare, 2 de monede, faetonul și soarele, nodul nord, o decizie care are legătură cu stabilitatea voastră, o decizie către progres, o decizie către ceva ce vă doriți, care este concret și realizabil. Aveți o confirmare a unor lucruri pe care le doriți, aveți o confirmare că se poate și trebuie doar să vă hotărâți. Sunteți în prag de a lua o decizie, sunteți în punctul de a lua o decizie. Ce vi se spune aici? Să cântăriți foarte bine situația, nu vi se spune că o alternativă este mai bună decât cealaltă, vi se spune să fiți doar conștienți de alegerile pe care le faceți. Faetonul înseamnă progres. Progres către ceea ce îmi doresc, dar către lucruri bune. Atenție, uite, că aici l-avem pe Saturn și aici l-avem pe Pluto. Și știm ce se întâmplă cu Saturn și cu Pluto. Saturn este în Pești, este lordul karmei, vorbește despre timp. Este timpul să progresez, este timpul să merg înainte, este timpul să fac o schimbare. Și da, voi cu voi în oglindă trebuie să vorbiți. Ce vedeți voi în oglindă aici este un personaj, nu sufletul vostru. Este persoana care este creată în cadrul social, este avatarul nostru aici în planul fizic, nu sufletul vostru. Întrebați-vă sufletul, priviți-vă în ochi. Nu știu dacă v-ați dat seama, v-ați uitat la oameni în ochi sau în ochii oamenilor, să vedeți că în ochii unor oameni vedeți iubire, vedeți viață, în ochii altor oameni nu, sunt goi. 3 de monede, un pas înainte, un parteneriat, o concluzie fericită, un rezultat favorabil, o vindecare, o veste bună în zona medicală. 9 de cupe, exact cum v-ați dorit. Ce vă doriți voi se poate îndeplini. O dorință, o confirmare a unor lucruri pe care le așteptați. O veste bună. Uite, în alta preoteasă. Să știți că de la voi vine răspunsul. Voi veți lua o decizie foarte bună pentru voi astăzi, veți primi niște vești foarte bune pentru voi astăzi și dacă veți comunica cu cineva, vă veți convinge dacă este iubire adevărată, dacă este doar o idee despre iubire, dacă vă încântați degeaba sau dacă este o relație matură. Niște surprize și vedeți din nou focul. Ce inițiați voi are toate șansele să dea roade și să crească. Șase de bâte. Ce inițiați voi are toate șansele să crească. Vedeți? Succes, împlinire. Primesc laude, primesc o bucurie, în sfârșit mi se confirmă ceea ce credeam, în sfârșit mi se cuvine ceva și primesc ceea ce mi se cuvine. Talismanele. Cineva este foarte atras de voi. Asul de bâte a arătat acel lucru. Da, este foarte atras de voi. Visează cu ochii deschiși, se uită. Deci în momentul în care se uită la sine în oglindă, mintea direct la voi îi fuge. Copacul vieții. Uite din nou nebunul. Ceva ce începe. Sănătatea voastră se regenerează, dar și altceva ce începe. Unii dintre voi în industria fashion, alții dintre voi în legătură cu nutriția voastră, cu o dietă pe care o puteți ține, dar alții dintre voi cu lucruri concrete. Începeți unii dintre voi o viață nouă. Voi o faceți. Voi cu mâna voastră, prin decizia pe care o luați aici. Se încheie un ciclu. Este important să fiți conștienți cum puneți
Degetul pe hartă. Marte. Marte este în Capricorn. Marte în Capricorn este o energie bună, este în exaltare, acționează și merge după rezultat. Poate fi încăpățânat și arogant și ușor inflexibil. La aceste lucruri să fiți atenți. Asul de monede. Un început stabil, concret, palpabil. Uite, tonul face muzica. Poate aveți legătură cu artiști sau poate este momentul să începeți să faceți ceva. Vorbim aici de niște lucruri pe care le faceți voi. Uite, nebun după tine. Măi, aici. Deci eu când simt că nu spun mereu același lucru pentru că nu e energia aliniată la aceste lucruri. Astăzi este o energie foarte erotică, așa, foarte pasională, foarte cuceritoare în aer. Uite, judecata, ne putem împăca sau cuiva îi fuge mintea la voi. Dacă ieri nu a făcut-o, astăzi se gândește la voi. Nu știu de ce. 4. Un împărat, un berbec. Din nou, berbecul începe a fi. Voi știți cine. 2+2 se gândește la o conexiune, la o revenire, vă visează, vă îmbrățișați acolo în gânduri. Dar uite și vulpea, cum a apărut și magicianul. Atenție! Atenție la ce vă dați acordul. Alții dintre voi puteți semna un nou contract de muncă, puteți semna ceva, un început. Un contract de muncă. Uite, uterul, energia aceea erotică de casa 8-a, leul. Leul aici pe casa 5-a este, dar este o energie nu durabilă ca în casa 8-a. Ci ne vedem, ne-am văzut, ne-am plăcut, ce rămâne de făcut și după dimineață fiecare la casa lui și s-ar putea să sufăr. Deci atenție la aceste lucruri. Pe de altă parte, la nivel medical, doamnelor, atenție, dar nu numai doamnelor și domnilor. Aici se înmagazinează emoție. Aici avem luna. Păi am avut soarele, avem și luna. Rece, cald. Alții dintre voi trebuie să vă echilibrați. Partea negativă, dar nu negativă în sensul pe care îl știm noi, ci trebuie să vă echilibrați chakrele, chakra gâtului, cel de-al 3-lea ochi și chakra coroană. Să vedeți, să nu aveți prea multă energie de foc, de leu. Da? Atingeți copacii, mergeți puțin desculți. Prin casă. Este bine și prin casă. Cineva este foarte declarativ aici. Poate avea legătură cu Franța, dar uite, ai o voce să-ți urmezi destinul. Vorbiți cu cineva. Cu cineva care vă vede foarte frumoși, foarte atrăgători. Cu cineva cu care poate ați încheiat o discuție anterior, dar o discuție care se poate relua. Cineva își face prezența vizibilă în viața voastră, vine, vă scrie, dă buzna, uite, din nou mesaje, din nou soarele, o înghețată, cineva dulce, cineva care vă răsfață. Sau voi vă simțiți extraordinar de bine astăzi și asta este fabulos, uite, focul. Focul este dragostea, e în aer, ceva de genul acesta. Uite, inima, o inimă care se deschide, lumea, săgetătorul, ceva ce are legătură cu luna decembrie, dar și cu luna martie poate fi aici. Cineva care este deschis, are deschidere, se deschide. Jupiter, vedeți, guvernatorul săgetătorului. Venus este în săgetător, da? O energie magnetică care atrage abundență, prosperitate, un buchet de flori, vorbe frumoase, laude, declarații. Uite, săgetătorul, vedeți, Venus în săgetător vine cu o mică transformare, se transformă ceva sau cineva prinde aripi, prinde curaj. Astăzi, voi sau cineva anume. Peștii, vorbeam exact despre Jupiter, care guvernează și peștii și săgetătorul. O iubire necondiționată, sunteți conectați cu cineva care vă iubește cu adevărat. Că sunteți, că nu sunteți împreună, asta este altă poveste. Dar una peste alta este o conexiune de suflet aici, astăzi, care se activează. Și aici avem inițiala J și N. Ceva care are legătură cu Crăciunul, cu numărul 25, cu numărul 7, poate fi, cu numărul 3, cu numărul 12, cu luna iunie, 22 iunie. Vedeți cum rezonați cu mesajul. Dacă aveți ceva de făcut, nu joi. Faceți în oricare altă zi. Acum, cât este energia aceasta. Nu joi, oricând altcândva. Vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!